Bine ai venit în lumea mea, de unde ai să înveți ceva? Să ne grăbim, copii bunici, să învățăm de la arici, de la furnică, greier, gâză și nu încerca să aduci vreo scuză. Ascultă, rostul celor ce îți spun e să te lupți să fii mai bun, să te ferești de șerpi, de lupi, de rău, nici când să nu te ocupi, să urmărești mereu ce-i bine și Dumnezeu va fi cu tine. Mai tare ca leul. Știa, se zice leul, că peste tot pământul nu-i nimenea mai tare ca el. Și, deci, vasale îngenuncheau în fața-i și ascultau cuvântul oricâte ligioane i-ar fi ieșit în cale. Dar vulturul, ce-n zborui sorbea mereu în altul, când leul după masă, lungit sta sub un pom, îi spuse că mai tare ca dânsul e un altul, și acelui mai puternic nu-i zice leu, ci om. Sărind ca ars la vultur, năpraznicul de leu, care credea pe lume că el e Dumnezeu, a înfiorat pustiul cu un răcnet de mânie și, ca o vijelie, porni să dea cu ochii de om. Acel rebel ce pretindea că este mai tare decât el. Într-o pădure mare, îi răsări în față un dobitoc cum leul nu mai văzuse în viață. Și dobitocul ăsta, nevrând să se supuie, să-i îngenunche în față ca alte dobitoace, cobardă niște lemne, bătea mereu în cuie și fluiera un cântec, aproape vrând să joace. Cum? Zise mândrul leul. Nu mi te închini, vecine? Au, crezi tu că pe lume ești mai grozav ca mine? O, nu! Răspunse îndată acel cu barda în mână, plecând atunci genunchii și fruntea în țărână. Sunt sclav măriei tale, puternic împărat, și aici, precum se vede, eu îți croiesc palat. Așa, aceasta-mi place. Tu nu ești un nerod și vreau, pe cât se poate, să-mi faci palat comod. Îmi dau silința toată și, dacă vrea să creadă, măria voastră poate să intre și să vadă. Călcând peste umilul ce sta îngenunchiat, măria sa cu fală pătrunse în palat. Se minună în sine de asemenea castel ce un supus în codru făcuse pentru el și vrut să mulțumească umilului dulgher, dar când a vrut să iasă, măria sa constată că ușa e încuiată, iar el, de tot slăvitul, era prizonier. Căzu atunci grămadă și zise prin suspine: desigur, tu ești omul și recunosc în tine că ești, fără îndoială, mai tare decât mine.
De atunci, pe întreg pământul, oricât n-ar crede unii, puterea totdeauna se pleacă înțelepciunii.